bine toată lumea din Patul Laurențiu și cu toată partea frumoasă. Ura, Tom, Salacu, Salacu, pentru Antonia și Anastasia din partea Romantia, să nu văra! Ia-ți! Atâta ușa de gaz, băiatul de Matias, să mătă toată lumea, asta e valoarea mea. Atâta ușa de gaz, băiatul de Matias, să mătă toată lumea. Alo, și co-partners! Ia-o spus-mă-ți! Uite-ți! Și n-avea băiat ca mine, ale fericit părul, mă gândesc la orice pas, băiatul pe Matias. Și n-avea băiat ca mine, ale fericit părul, mă gândesc la orice pas, băiatul de Matias. Mulțumesc în vasta mea, te-ai făcut mult în viața. Tu mi-ai făcut un băiat.
micuțului ursitoare. Ascunsă printre noi, cele trei surori, premenite din stele, lună și soare, așteaptă cu nerăbdare venirea unui înger micuț pe pământ, pentru a-l binecuvânta cu darurile lor magice. Botezul micuțului va deveni o sărbătoare ca în basme, dacă cele trei ursitoare vor veni să-i ureze frumusețe, noroc și bine. Stelele au cântat, soarele a șoptit, luna a cuvântat. Minune mare noi astăzi am aflat. Lumina noapte ne-a deschis cărare. Soarele ne-a încălzit drumul cel mare. Pe praful de stele umblat am călare, să ajungem iute la seara cea mare. Bună seara! Noi suntem cele trei înțelepte ursitoare, plămănite din stele, lună și soare. Și am venit la această aleasă sărbătoare, pe micuța Antonia Ștefania să o binecuvântăm și cu ale noastre cuvinte divine să o alintăm la lumina stelelor ce se aprind mereu, mereu. Doamne, tare-i mai îmbătrânit, surată, unde vezi tu stele aici? Arată! Surată, oamenii de pe pământ s-au modernizat, tu de energie electrică încă n-ai aflat. Dragi invitați, vă rog să le iertați și mai departe să ne ascultați. Ele sunt venite de pe Marte și gândesc puțin aparte. Suratelor, am venit cu un scop. Noi aici am poposit cu daruri pentru un geraș de menit. Și ca să ne împăcăm, primul dar noi spune eu. Iar eu încep direct cu sarea și piperul, să-i se ducă vestea în tot cerul pentru o nemai văzută frumusețe. Frumusețe! Să strige băieții deodată, ce mândrețe de fată! Suratelor, dar pe lângă ce frumusețe i-am dorit, în viață important este să fie și iubită. Așa că să-i ursim cât mai multă iubire. Da, și să aibă parte de pretendenți o grămadă, coadă la ușă, tăticul să vadă. Surioară, ce coadă! Eu vorbeam despre iubirea adevărată, pe care cu siguranță o va întâlni sub un chip de băiat bun care mult o va iubi și vor fi precum Ileana și Făt frumos. Chiar ați grăit duios, însă ați uitat de cele mai mari bucurii. Cele mai mari bucurii sunt atunci când avem la rândul nostru copii. Nici n-ați terminat de sortit și ați sărit deja la ei copii. Trebuie să aibă și copii. Cum mai toarceți la prostii? Înainte de copii trebuie să o îmbogățim. Cu babane conturi să o măgăzim și salariul în euro să-i sortim. Ei, cor fi lei, cor fi dolari, cor fi euro, nu-i bani. Eu îi zic rămesc să fie. Cum ia mia, crească alta, să-i adune cu găleata. Bine, suratelor, m-ați convins să aibă și bani, mulți, mulți. Doar că banii aceștia trebuie să provină dintr-o meserie importantă. Așa că eu mă gândeam să o facem afaceristă, fiindcă lumea asta mare este și va fi la mare căutare. Ce, nu am dreptate, dragă ursitoare? Noi ne gândeam să condimentăm un pic. Balerină, n-ar fi chic? Suratelor, acum că o fi medic, pilot, avocată, afaceristă sau artistă, tot ce își va dori va fi de bine. Important este să-i aducă bucurie, pentru că mulțumirea sufletească este cea mai mare împlinire. Împlinire! Suratelor, dar voi știți că suntem toate? Poate nu, noi sigur nu. Tot ce am ursit micuței n-are niciun sens fără Sfânta Sănătate. Sănătate, sănătate, că e mai bună decât toate. Bună seara, bună seara! Dar ce petrecere frumoasă! Și cum v-ați adunat aici cu mic, cu mare, lume bună și ursitoare! Suratelor, dar ce frumoase și elegante sunteți! Mulțumim, surată! Am glumit! Văd că ați plecat la drum de seară și de mine ați uitat.
Sărioară, păi, nu te-am uitat. Ce mai simplu? Nu te-am luat. Cum adică nu m-ați luat? Nu te-am luat și nu te-am luat. Bine, dar uite că faci și eu tot. I-am urmat. Ha! Ia spuneți-mi, cine l-a chemat pe ursitoare și pe mine nu m-a invitat? Este că eu sunat omul. Răsărită, eu Pe tine am să te transform într-o proastă! Da? Și am să fac și piciorușe mici să-ți crească și în loc să spui vai iubito ce mult te plac, ai să-i mai spui doar uac, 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 să te aud! Vai, ce broscoi netalentat! Și nu mai vedeți că sunt foarte supărată. Cum tocmai eu n-am fost invitată? Eu, cea mai bine îmbrăcată, parfumată, stilată. Cum adică să nu exagerăm, uitați-vă la voi. Da, bine, dar dacă tot am venit, zic să mă pui și pe ursit, nu-i așa? Unde este bebelușul? Ia pe bebe, cum o mică liacă. Vai, ăla este bebelușul? Sigur? Da, bebe. Da, ce mare ai crescut! Ia și ce burtică ai făcut, bebe! Ai păpat cam un lăptic și ți-a plăcut. Ia spune bebelul vrăjit. Da, ceiuți de colici. Ai fost cu minte? Foarte cu minte. Foarte cu minte, dar vrăjit nu îi place. Lasă ca pentru tine niște răutate, mândrie, vanitate. Ce de bine! Noroc, bine, plecați de aici. Bebe, în seara asta am să fac o excepție pentru tine și am să-ți dau o ursire direct de la Corazon citire. Dar trage aer în piept ca să meargă bine ursirea, hai! Ușor să nu crape cămășuța. Norocul de tine să se țină scai! Și cu soacra în casă să stai și 100 de ani să trăiască și la cap să te cincălească! Mă adică ce să mă stați, fratelor, voi chiar ați crezut cum ați păcălit și că nu știu tante prunca mursit? Da, mai văzut ce mă beruș cu barbă? E mică! E lipină, surată, nu dar în spatele voastre ce este? Nu-i îmbelăruș cumva? A venit vremea să ursesc și eu? Frumusețe va avea! Și noroc și bogăție! Și dragoste pe vecie! Stele, lună, soare, transformați din rea în bună ursitoare! Surorilor, ce s-a întâmplat? De scandal te-ai apucat, surată! Sper că nu v-am supărat. Acum că sunt și eu zână bună, am să-i aduc acestui mic îngeraș un dar din lună. Iar eu îți spun așa, cum știm cât de greu ne este singur uneori, la cât mai mulți frățiori! Surată, nu fi băgăcioasă, căci are deja o protectoare! Pe sărioara ei Anastasia Ioana, pe ea a mărsit atunci când era mică, iar norocul, iubirea și frumusețea vor fi mereu în viața sa. Și vrem să-i urăm un călduros la mulți ani, pentru că am auzit că astăzi este ziua ei. La mulți ani, Anastasia! Aplauze pentru Anastasia! Aplauze! Ei, și acum că ne-am împăcat, să vedem cui mai avem de urat. Iar eu zic să începem cu dragii noștri nași, care scot din mânecă doarași. Nașă dragă, micuța de la tine să învețe să se poarte cu blândețe, cu a ei părinți să fie iubitoare și cu orice om va întâlni în viață înțelegătoare. Iar de la nașul nostru leacă să învețe să și petreacă, puțin vin, puțină veselie și cel mai important să știe când acasă trebuie să fie. Ce să mai distracția la naș să fie? Haideți să-i aplaudăm pe nași! Iar acum, oare cine stă cu inima plină de emoție, bătând un pic, dacă nu al nostru grijuliu tătic? Căci el, alături de această femeie minunată, a făcut 2 inimi să bată. Și călătoria grea ce vă așteaptă, nimic, dar nimic nu va putea să vă despartă. Dragă tătic, un părinte înțelept mereu să fii și în brațe să le iei atunci când se vor lovi. Iar de vor avea de înfruntat vreun obstacol, tu, tăticule, să fii acolo, să le explici micuților că viața este un miracol. Aplauze și pentru tătic! Și, bineînțeles, cea mai iubită dintre toate, mămica. Pentru că inima ne tresare de fiecare dată când auzim cuvântul sacru mamă și nevoie doar de un strigăt când cele mici vor să o cheme.
fiindcă orice cumpănă micuțele ar avea, mama, cu prețul vieții, le va salva. Mămică bună și frumoasă, să fii puternică și în asta călătorie. După cum bine deja știi, ușor mereu nu o să-ți fie, dar fiecare greutate îți va fi dublată de o bucurie. Sunt minunile vieții tale, sunt daruri trimise din cer, așa că nicio clipă să nu îi se iei seama că acolo, printre îngeri, micuțele te-au ales pe tine să-ți spună mamă. Haideți să aplaudăm și pe mămică! Iar vouă, dragi invitați, ce ați venit la acest început de drum, vă dorim ca viața în lumină să vă fie și să aveți din bucurie în bucurie. Micuțo, cursita noastră este acum încheiată, tu să rămâi pe veci binecuvântată. Am fost echipa ursitoare de bune petrecere frumoasă în continuare și vă mulțumim că ne-ați invitat.
să-ți serviți. Așa cum era Laurențiu. Următorul sistem va fi...
din partea mea, pentru nașul și fiul. Cine nu-și iubește nașul, o să-l râdă tot nașul la mea. Aia! Sistemul Iari! Cine nu-și iubește nașul, o să râdă tot nașul. Cine nu-și iubește nașul, o să râdă tot nașul. Nașul mare, nașul mare, asta vede că ai valoare. Nașul mare, nașul mare, familie cu valoare. Nașul mare, nașul mare, asta vede că ai valoare. Nașul mare, nașul mare, familie cu valoare. Din partea lui nașul mare pentru finii lui, pentru Laurențiu. Laurențiu și Lavinia, fiți atent! Ia, îți spune și Laurențiu. Nu putem naște oricine, dar e vremea pentru mine. Mai am făcut carante, ales topa, că mă ies. Nașul mare, nașule, ai valoare să fie. Salută toată lumea, trăiască familia ta. Nașul mare, nașul mare, să vede că ai valoare. Să trăiască fiii tăi, dar le te mândrești cu el. Spune așa. Of, Lavinia, o, tu frumusețea mea, ești ca mama copii, ce mi-ai făcut bucurii. Of, Lavinia, ești frumusețea mea, tu ești ca mama copii, ce mi-ai fac bucurii. Am
Antonia și pentru nașul mare. Pentru Antonia și nașul mare din Bandrul Petrică, să rămână mult. Și pentru Matia Saftă și Sofia ta, doamna ta.
Iar acum, nu plecă nimeni de la dans, vreau cu mi minor. Mexicano, México, bombástico, El Salvador. Am și o piesă pentru micuța Antonia Ștefania și pentru toți tanții de fete. Vreau de la minor. N-are nevoie nimeni să-mi supere fata mea, să vină și Laurențiu. Tania sau Tania? Daria. Daria! Pentru Daria! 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 N-a nevoie nimeni să o supere pe ea, pe fata mea. Când mă doare inima, simte doar fetița mea, că-i mina mea. Nu sunt de lumii cuvinte ce-și doresc un părinte și-ar dai inima din pies fără niciun regret. Toți copiii din lume din Patru Laurențiu și pentru Daria, Daria, Daria. Nu sunt pe lume cuvinte ce-și dorește un părinte și-ar dai inima din piele fără niciun regret.
Pentru picarul să știe. Fata mea, te-aș putea, eu te-aș dori și spelele. Fata mea, te-aș putea, ți-aș aduce soarele. Ești mama, ești mama, ești fata mea. La mine, îți spun din suflet te iubesc. Îți spun din suflet te iubesc și n-aș vrea să te rămân. Fata mea, tu ești viața mea și puterea mea, slăbiciunea mea. Fata mea, tu ești viața mea și puterea mea. E cea mai frumoasă noapte. Două secunde. E cea mai frumoasă noapte. Nu sunt vorbe și sunt fapte. Mie-mi crește inima. Azi mi-am botezat fata. Azi mi-am botezat fata. Antonia Ștefania. Mulțumim frumos. Șeite și Dordonețul surpriza serii. Scuze la doamna ospătăriță și mii de dolari. Hai să vrem mai repede! Hai!
cine să trăiască la mulți ani. Anastasia să trăiască, părinții să-și iubească, să-și iubească la mulți ani. Anastasia să trăiască, părinții să iubească, să trăiască la mulți ani. Anastasia să trăiască, părinții să iubească, să trăiască la mulți ani. La mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Anastasia să trăiască, Anastasia să trăiască, la mulți ani. Anastasia să trăiască, părinții să iubească, să trăiască la mulți ani. La mulți ani, Îngeraș! Bravo! Cine-i fericirea mea? La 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 la. Să vină vinul la bază, cine-i bucurie în casă? La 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 la. E fetița mea frumoasă, la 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 la. Cine-i fericirea mea? La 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 la. E fetița lui tata, la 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 la. Cine-i bucurie în casă? La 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 la. E fetița mea frumoasă, așa. Hai, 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 hai. Dumnezeu
Să
Fai ceva de fetițele lui. Miriam. Am acasă două flori, două flori, două pomoi, fetele mele. Fac viața fără noi și zile de sărbători, țin dragul, Doamne, la ele. Am acasă două flori, două pomoi, fetele mele. Fac viața fără noi și zile de sărbători, țin dragul, Doamne, la ele. Fetele mele, zilele Ceva pentru nașul
Ok. Revină. Ia uzi. Da. Vă întreb pe fiecare dacă nasul are valoare, nasul Laurențiu. Forță, nu știu 50 de euro. Până acolo, Vior. Yeah.
Matiasa lume din toată lumea la Orențiu, pentru Matias și pentru toată lumea. Iau! Mă gândesc la orice pas, la viața mă Matias, nu mă pare ce să zică Matiasa lume.